În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Împărate și res mângâietorule, Duhul adevărului care pretutindene și toate le împlinești, vestierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește într noi și ne curățești pe noi de toată sprucăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindec neptințele noastre pentru numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cere pururea de nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșților noștri. Și nu ne duci pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeu nostru. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea durerilor Tale, șterge fără de legea mea, mai vărtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește. Fără de legea mea eu cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea Ție, unui am greșit și rău înaintea Ta am făcut, ca să te îndreptezi într cuvintele Tale și să biruiești când vei judeca Tu. Iată, fără de lege m-am zămislit și în păcate m-a făcut Maica mea, că iată adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale ai arătat mie. Stropii mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla mă vei șmerătoți, cât zăpada mă voi albi. Ausul meu vei da bucurie și veselie, bucuroase uruoasele mele cele smerite. Întoarce fața Ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată stește într mine, Dumnezeule, și Duh drept, nu ești într cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu lua de la mine. Dă-mi bucurie mântuirii Tale și cu Duh stăpânitor mă întărește, învățavă cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsare de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, bucura-se-va limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta, că de-ai fi voit jertfă ți-aș fi dat. Arderile de tot nu le vei binevoi, jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inimă înfrântă și smerită, Dumnezeu nu va urgesi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății prenosul și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul Tău vieței. Dumnezeule, spre ajutorul meu ia aminte, Doamne, să-mi ajuți mie, grăbește-te, să se rușineze și să se înfrunte cei ce caută sufletul meu, să se întoarcă înapoi și să se rușineze cei ce-mi voiesc mie rele. Întoarcă-se îndată rușinați cei ce-mi grăiesc mie bine, să se bucure și să se veselească de Tine toți cei ce Te caută pe Tine, Dumnezeule, și să zică pururea, cei ce iubesc mântuirea Ta, slăvit să fie Domnul. Iar eu sunt sărac și sărman, Dumnezeule, ajută-mă. Ajutorul meu și izbăvitorul meu ești Tu, Doamne, nu zăbovi. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea într-o credincioșia Ta, auzi-mă într-o dreptatea Ta, să nu intre la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta, vrăjmașul prigănește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcut-mă să locuiesc în întuneric ca morții cei din veacuri, mâhnite Duhul în mine și inima mea încremenită înăuntru-n meu. Adus mi-am aminte de zilele cele de demult cugetat am la lucrurile Tale, la faptele mâinilor Tale am gândit. Tinsam către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat. De grabă auzi-mă, Doamne, ca slăbit Duhul meu, nu-ți întoarce fața Ta de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce scoboară în mormânt. Fă să aud dimineața mila Ta, că la Tine mi nădejde, arată-mi calea pe care voi merge, că la Tine am ridicat sufletul meu.
Scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine alerg, Doamne, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății, pentru numele Tău, Doamne, dăruiește-mi viață. Într-o dreptatea Ta scoate din necaz sufletul meu, fă bunătate, destârpește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Slavă într-o cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace într-o oameni bună învoire. Lăudăm-te, bine te cuvântăm, închinăm-ne ție, slăvim-te, mulțumim ție pentru slava ta ce mare. Doamne, Împărate Ceresc, Dumnezeule, Părinte Atoțitorule, Doamne, Fiule născut, Iisuse Hristoase și Duhule Sfinte, Doamne, Dumnezeule, Melușelul lui Dumnezeu, Fiul Tatălui, Celui ce rodici păcatul lumii, miluiește-ne pe noi. Primește rugăciunea noastră, Cel ce șezi de dreapta Tatălui și ne miluiește pe noi, că Tu ești unul Sfânt, Tu ești unul Domn Iisus Hristos. Într-o slava lui Dumnezeu Tatăl, amin, în toate zilele bine te voi cuvânta și voi lăuda numele Tău în veac și în veacul veacului. Doamne, scăpare Te-ai făcut nou neam și neam, eu am zis, Doamne, miluiește-mă, vindecă sufletul meu că am greșit ție. Doamne, la Tine am scăpat, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Că la Tine este vie, zvorul vieții, într-o lumina Ta vom vedea lumină, tinde mila Ta celor ce Te cunosc pe Tine. Vrednicește-ne, Doamne, în seara aceasta, fără de păcat să ne păzim noi. Bine ești cuvântat, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, și lăudat și preaslăvit este numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne îndreptările Tale. Bine ești cuvântat, stăpâne, înțelepțește-ne cu îndreptările Tale. Bine ești cuvântat, Sfinte, luminează-ne cu îndreptările Tale. Doamne, mila Ta este în veac, lucrurile mâinilor Tale nu le trece cu vederea. Ție se cuvine laudă, Ție se cuvine cântare, Ție slavă se cuvine Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cred într-un Dumnezeu, Tatăl Atoțitorul, Făcătorul cerului și al pământului, văzutelor tuturor și nevăzutelor, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care le din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină de lumină, Dumnezeu adevărat de Dumnezeu adevărat, născut nu făcut cel de ființ cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oameni și pentru noastră mântuire s-a pogorât din cer, s-a întrupat de la Duh Sfânt și din Marie Fecioară și s-a făcut om, și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Pilat din Pont și au pătimit și s-au îngropat și au înviat a treia zi după Scripturi și s-au suit la ceruri și de dreapta Tatălui și iarăși va să vie cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit, și într-o Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purce, de Cel ce împreună cu Tatăl și Fiul este închinat și slăvit, care au grăit pe proroci, într-o una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc, învotez într-o iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ceva să fie. Amin. Cuvine-ți cu adevărat să fericim pe Tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericit și prea nevinovat, și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât cheruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe Tine, cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindec neptințele noastre pentru numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, fac-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de-a pururea, dă-ne nouă astăzi, și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duci pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Mai marilor voievozei oștilor cerești, rugăm-vă pe voi noi nevrednici, ca cu rugăciunile voastre să ne acoperiți pe noi, cu acoperimântul aripilor slavei voastre celei netrupești, păzindu-ne pe noi cei ce cădem cu de adinsul și strigăm, izbăviți-ne din voi ca niște mai mari peste cetele puterilor celor de sus, pomenirea dreptului cu laude, iar ție destulăți este mărturia Domnului.
Mergătorule înainte, că te-ai arătat cu adevărat și decât prorocii mai cinstit, că și a boteza în repeciuni pe cel propovăduit te-ai învrednicit, drept ce pentru adevăr nevoindu-te, bucurându-te bine ai vestit și celor din iad, pe Dumnezeu cel ce s-a arătat în trup, pre cel ce a ridicat păcatul lumii și ne-au dăruit nouă mare milă. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta, biruință binecredincioșilor creștini, asupra celor protivnici dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Sfinților apostoli, rugați pe milostivul Dumnezeu, ca să dăruiască iertare de greșale sufletelor noastre. Îndreptător credinței și chip blândeților, învățător înfrânării te-ai arătat pe tine turmei tale, adevărul lucrurilor, pentru aceasta ai câștigat cu smerenie cele înalte, cu sărăcia cele bogate. Părinte Ierarhie Nicolae, roagă pe Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Dumnezeul părinților noștri, care faci pururea cu noi după blândețele tale, nu depărta mila ta de la noi, ci pentru rugăciunile lor, în pace o cârmuiește viața noastră. Cu sângirile mucenicilor tăi, celor din toată lumea, ca și cu o porfiră și cu vison, biserica ta împodobită fiind, printre și strigă către tine, Hristoase Dumnezeule, poporului tău trimite îndurările tale, pace obștii tale dăruiește și sufletelor noastre mare milă, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu sfinții odihnește, Hristoase, sufletele robilor tăi, unde nu este durere, nici scârbă, nici suspina, are ci viață fără de sfârșit, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile tuturor sfinților, Doamne și ale născătoarei de Dumnezeu, pacea Ta dă-ne nouă și ne miluiește pe noi ca un îndurat a apostolilor, mucenicilor, prorocilor, ierarhilor, cuvioșilor și drepților, care bine ați săvârșit lupta și credința ați păzit, îndrăznirea având către Mântuitorul, pe acela ca pe un bun rugați-l pentru noi, să mântuiască, rugăm-vă, sufletele noastre, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu sfinții odihnește, Hristoase, sufletele robilor tăi, unde nu este durere, nici scârbă, nici suspina, are ci viață fără de sfârșit, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ca o pârgă a firiției săditorului făpturii, lumea ți aduce, Doamne, pe purtătorii de Dumnezeu mucenici, pentru ale căror rugăciuni, în pacea adâncă biserica ta pentru născătoare de Dumnezeu, o păzește mult milostive. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește.
Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Cel ce în toată vremea și în tot ceasul în cer și pe pământ ești închinat și slăvit, Hristoase, Dumnezeule, îndelung răbdătorule, mult milostive și mult milosier de care pe cei drepți iubești și pe cei păcătoși miluiești, care pe toți schimb la mântuire pentru făgăduința bunătăților ce au să fie. Însuți, Doamne, primește și rugăciunile noastre în ceasul acesta și îndreptează viața noastră spre poruncile Tale. Sufletele noastre le sfințește, trupurile curățește, cugetele îndreptează, gândurile curățește și ne izbăvește pe noi de tot necazul celor rele și al durerii. Ocolește-ne pe noi cu sfinții Tăi îngeri, ca prin mijlocirea lor fiind păziți și povățuiți, să ajungem la unirea credinței și la cunoștința slavei Tale cele neapropiate, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai cinstită decât cheruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut pe tine, cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim, nepătată, neîntinată, nestricată, fără prihană, curată, Fecioara lui Dumnezeu, mireasă, stăpână, care pe Dumnezeu cuvântul cu oamenii prin preaslăvită nașterea ta i-ai unit, și firea cea lepădată a neamului nostru cu cele cerești ai împreunat-o, cei ce ești singură nădejdea celor fără de nădejde și celor biruiți ajutătoare, gata folositoare celor ce aleargă la tine și tuturor creștinilor scăpare. Nu te scârbi de mine cel păcătos și întinat, care cu urâte gânduri și cu cuvinte și cu fapte pe mine de tot netrebnic m-am făcut, și prin lenea dulcețelor vieții cu voia rob m-am făcut, ci ca ceea ce ești Maica iubitorului de oameni Dumnezeu, cu iubire de oameni milostivește-te spre mine păcătosul și întinatul, și primește rugăciunea mea ce se aduce ție din buzine curate, iar pe Fiul tău și Stăpânul nostru și Domnul, cu îndrăznirea ta ca o maică, cuprinzând roagă-l să-mi deschidă și mie milostivirile cele iubitoare de oameni ale bunătății sale. Și trecând greșelile mele cele nenumărate, să mă întoarcă la pocăință și lucrător poruncilor sale iscusit să mă arăte, și fii lângă mine pururea ca o milostivă, milosierde și iubitoare de bine. Într-o această viață de acum, caldă folositoare și ajutătoare, năvălirile protivnicilor oprindu-le și la pocăință îndreptându-mă, și în vremea ieșirii mele, ticălosul meu suflet păzindu-l și întunecatele chipuri ale viclenilor diavol, departe de aceasta izgonindu-le, și în ziua înfricoșătoare judecăți de munca cea veșnică izbăvindu-mă și slavei cele negrăite a Fiului Tău și Dumnezeului nostru, moștean pe mine arătându-mă, pe care să o și dobândesc stăpâna mea preasfântă de Dumnezeu născătoare, prin mijlocirea și sprijinul Tău, cu harul și cu iubire de oameni a unuia născut Fiului Tău, a Domnului și Dumnezeului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, căruia se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea, împreună cu cel fără de început al lui, Părinte, și cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul Duhului, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și ne dă nouă, Stăpâne, celor ce mergem spre somn, odihnă trupului și sufletului, și ne păzește pe noi de întunecatul somn al păcatului și de toată întunecata și cea de noapte patima dulceții. Contenește întărătorile patimilor, stinge săgețele a vicleanului cele aprinse, cele pornite asupra noastră cu vicleșug. Zbordările trupului nostru le potolește și tot gândul nostru cel pământesc și trupesc adoarme-l, și ne dăruiește nou, Dumnezeule, minte deșteaptă, cuget curat, inimă trează, somn ușor și de toată nălucirea satanei nestrămutat. Scoală-ne pe noi în vremea rugăciunii, întăriți într-o poruncile tale și pomenirea judecăților tale într-o noi nestricată avându-o. Cuvântare de slava ta în toată noaptea ne dăruiește ca să cântăm și să binecuvântăm și să slăvim prea cinstitul și prea cuvințatul tău nume al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Prea slăvită, pururea Fecioară, binecuvântată de Dumnezeu născătoare, rugăciunea noastră la Fiul Tău și Dumnezeu nostru își cere să mântuiască prin Tine sufletele noastre. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperimentul meu este Duhul Sfânt, Treime Sfântă, slavă Ție. Toată nădejdea mea spre Tine o pun, Maica lui Dumnezeu, păzește-mă sub acoperimentul Tău, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slăbește, lasă, iartă, Dumnezeule, greșalele noastre, cele de voie și cele fără de voie, cele cu lucru și cuvânt, tot cele cu știință și cele cu neștiință, cele din noapte și din zi, cele cu mintea și cu gândul, toate le iartă nouă ca un bun și de oameni iubitor. Pe cei ce ne urăsc pe noi și ne fac strâmbătate, iartă-i, Doamne, celor ce ne fac bine, fă-le bine, fraților și rudenilor noastre, dăruiește-le cererile cele către mântuire și viață veșnică. Pe cei ce sunt într-o neputință, cercetează și vindecare dăruiește-le. Pe cei de pe mare o cărmuiește, cu cei călători împreună călătorește, pe cei din văzduh o crotește. Celor ce ne slujesc și ne miluiesc pe noi, iertare păcatelor dăruiește-le. Pe cei ce ne-au poruncit nouă nevrednicilor să ne rugăm pentru dânsii, miluiește-i după mila Ta. Pomeniește, Doamne, pe cei mai dinainte adormiți, părinți și frații noștri, și odihnește unde luminează lumina vieții Tale. Pomeniește, Doamne, pe frații noștri cei robiți și izbăvește de toată primejdia. Pomenește, Doamne, pe cei ce aduc daruri și fac bine în Sfintele Tale biserici și le dă lor cererile cele către mântuire și viață veșnică. Pomenește-ne, Doamne, și pe noi smeriții, păcătoși și nevrednicii robii Tăi, și luminează mintea noastră cu lumina cunoștinței Tale, pentru rugăciunile preacurate, stăpânei noastre, născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria, și ale tuturor sfinților Tăi, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin.